Am revenit, chiar doresc să încerc să vă pun acum într-o situație mai dificilă și anume aceea prin care vă rog să încercați să explicați telespectatorilor care este modul în care se schimbă atitudinea proprietarilor față de asociația de proprietari atunci când, în exemplul concret dat mai devreme, li se aduce la cunoștință faptul că trebuie să contribuie din nou la realizarea unui fond, la constituirea unui fond de rulment, trebuie să contribuie și să conștientizeze faptul că fiecare imobil, respectiv asociație de proprietari, blocul, trebuie să meargă înainte, că facturile trebuie achitate și că inevitabil apar probleme la subsol, pe scări, pe părțile comune, la ascensor, terasă și așa mai departe. Știu din discuțiile purtate și cu dumneavoastră că o mare parte din noile organe de conducere, proprietarii, membrii Asociației de Proprietari care fac parte din organele de conducere după o astfel de ispravă constatată, suflă și neaiurt, să spun așa, și există o presiune, cred că foarte mare asupra noului administrator. Spuneți-ne și vă rog să încercați să ne faceți să înțelegem cum trebuie să acționați dumneavoastră vis-a-vis de fonduri, că aceasta este tema emisiunii, dar și vis-a-vis de presiunea pe care cu siguranță o exercită noile organe de conducere. Dacă până atunci n-a interesat pe nimeni, cu siguranță, acesta este punctul meu de vedere cel puțin, vin și vă cer tot felul de situații și tot felul de lămuriri. Acesta e un lucru bun. Acesta este un lucru bun. Este un lucru constructiv. Așa este. După o situație de genul ăsta, un eveniment nefericit care costă, și în funcție de mărimea imobilului costă destul de mult. Adică este suportat de către fiecare proprietar proporțional cu... Aici este, vă dați seama, legiuitorul nu a putut să prevadă faptul că cineva fură. Cel puțin în legile după care ne coordonăm noi activitatea în asociațiile de proprietari. Deja intră în partea dumneavoastră juridică, da? Dacă fură, ce se întâmplă. Și atunci, din practică vă spun, în momentul în care se constată, ca în exemplu pe care dumneavoastră l-ați... O diferență, să spunem. O diferență și datorii la furnizorii de utilități, fondurile asociației fiind inexistente. Normal, prima acțiune pe care o facem este aceea de a merge și a găsi înțelegeri la un furnizor de utilități, indiferent care este acel furnizor de utilități. Aduceți la cunoștința proprietarilor faptul că acest aceasta lucru este se aduce situația... la cunoștința proprietarilor în adunarea generală. Deci se convoacă adunarea generală. Pentru că toți proprietarii, degeaba discutăm în comitet. Comitetul sunt 2, 3, eu sunt 3, 5, 7, 9. Da? Poate nici atât. Dacă reușesc să adun un comitet executiv din 9 persoane, deja e la un bloc, să zicem, cu 9 scări. Nu? Bun. Unul dintre ei să fie și președintele asociației de proprietari. E foarte greu. Nu, oamenii nu se implică. Asta este o realitate. Da? Sau dacă se implică motivat și urmărindu-și anumite interese. Urât, lucru urât. Dar, din păcate, nu fac altceva decât să spun ceea ce se constată. La nivelul asociațiilor de proprietari trebuie să existe acele persoane care doresc să meargă bine acea asociație de proprietari, să trăiască civilizat. Bun, deci în situația în care constatăm o diferență, furnizorul de utilități ne confirmă valoarea unui sold neachitat, trebuie ca să menținem acea utilitate în funcțiune. Deci proprietarii trebuie să aibă acea utilitate, că se numește gaz, că se numește apă rece, că se numește apă caldă, că se numește, energie electrică sau căldură și așa mai departe. Și se face un angajament de plată. Există această procedură la nivelul furnizorilor de utilități prin care asociația de proprietari prin reprezentanți semnează un angajament de plată prin care se obligă să achite lunar cota de întreținere, cota facturilor lunii curente și cotă parte din această eșalonare, din această datorie. În situația în care proprietarii nu înțeleg că această datorie este o datorie a asociației de proprietari și spuneam mai devreme că este costul indiferenței. Acesta este costul indiferenței. Deci să mai plătească încă o dată o utilitate care la un moment dat a fost achitată. Dar pe lângă ce înseamnă aceste
facturi neachitate, restante la furnizorii de utilități și penalitățile aplicate, evident, v-aș ruga să revenim la această reconstituire a fondului de rulment. Eu cred, și n-aș vrea să fiu în pielea unui administrator care merge în fața adunării generale și propune reconstituirea fondului de rulment, pentru că se vede în situația de a nu putea să-și achite cotele de contribuție. Nici nu vreau să mă gândesc că la un astfel de imobil ar exista cel puțin 100 de restanțieri. Lucrurile sunt într-adevăr la momentul acela greu de gestionat. Bun. Valoarea fondului de rulment la nivelul unei asociații de proprietari se dimensionează în funcție și de numărul persoanelor care locuiesc în acel imobil. Articolul 24 din lege, aliniatul 2, spune: fondul de rulment se constituie prin plata anticipată a cotei ce revine fiecărui proprietar, potrivit hotărârii adunării generale a asociației de proprietari. Cum convingem noi? Iar întregirea fondului de rulment se face lunar, prin plata sumelor afișate pe lista de plată. Pentru încasarea fondului de rulment, casierul asociației de proprietari eliberează chitanță personalizată, separată. Și aici avem o altă discuție vis-a-vis de chitanța personalizată, pe motiv că, domne, chitanțierele sunt prea scumpe, nu le facem personalizate. Ne ducem și le cumpărăm de la librărie, punem o ștampilă la asociație de proprietari și emitem acea chitanță. Da? Nu știu dacă sunt multe persoane care nu pot face o ștampilă în ziua de azi. Da? Și un chitanțier care îl cumpără. Deci se pot falsifica. În condițiile în care există o chestiune personalizată vis-a-vis de fondul de chitanțiere, da? Și nu se mai invocă tot timpul aceste sume, da, dar plătim mult. Bun, costă 15 lei un chitanțier, dar 15 lei înseamnă 50 de chitanțe. 15 lei împărțit la 50 de proprietăți, cât revine, da? Da, probabil suma este nesemnificativă. Deci, important ca să revenim la subiect. În comparație cu beneficiile pe care le-ai Bineînțeles, aici trebuie ca avea... să... Deci noi ceea ce discutăm, vrem să aducem în fața telespectatorilor dumneavoastră aspectele practice din asociațiile de proprietari, comparativ cu ceea ce prevede textul de lege. o întrebare foarte grea pentru dumneavoastră. Vă aștept cu ea, dar vreau ca să lămurim un pic situația adunării generale după ce se constată o diferență și ce trebuie făcut cu acest fond de rulment. Acest fond de rulment trebuie categoric reconstituit. Pentru că o asociație de proprietari nu poate funcționa din punct de vedere financiar, contabil, al gestiunii, fără acest fond de rulment. Fără alte fonduri să spunem că se poate. Dar fără acest fond de rulment nu se poate. Și atunci, prioritar pentru noi, în politica pe care o am la firma Quartal, faptul că se plătesc cu prioritate angajamentele față de furnizori și după ce am ajuns la zi cu acești furnizori de utilități, se reconstituie fondul de rulment. Oamenii trebuie să înțeleagă că acest fond de rulment, odată ce nu mai există, este, pe de o parte, necesar să-l reconstituim și asociația să meargă înainte și, pe de altă parte, necesar să ne îndreptăm cu acțiuni în instanță, juridic, către persoanele care au contribuit la această, diferență, ca să nu folosesc termeni juridici mai gravi, sau lipsă a unor fonduri din contabilitatea asociației de proprietari. Aș vrea să discutăm puțin și de celelalte două fonduri ale asociațiilor de proprietari, și anume fondul de reparații și cred că interesează foarte tare și pe telespectatori fondurile speciale ale asociației de proprietari. Cu privire la fondul de reparații, aș vrea să vă întreb, mergând tot de la exemplu pe care l-ați dat dumneavoastră, dar aș vrea un pic să mergem în practică și să-mi spuneți, vă rog, și să prezentați telespectatorilor care fac parte din cei care nu merg la adunările generale, pentru că... Vă rog să mergeți la adunările generale să vă spuneți punctul de vedere. Da, nu doresc să participe, pentru a nu participa la un circ, aș putea spune, da? Am văzut ce se întâmplă în asociațiile de proprietari sau marea majoritate a lor. Dar aș vrea să-mi spuneți care este reacția celor care participă la adunarea generală, care își spun punctul de vedere și care votează. Cum reacționează aceștia în momentul în care dumneavoastră, practic, an de an le solicitați sau le propuneți să își actualizeze fondul de reparații, fondul de rulment, respectiv să realizeze o cheltuială
să scoată bani din buzunar și le propuneți realizarea unor lucrări în cadrul imobilului pentru ca și acesta să fie într-o stare bună de funcționare. Nu pot să spun excelentă pentru că mi-e greu să cred că în ziua de astăzi foarte mulți scot din buzunar banii pentru realizarea unor investiții majore. Dar cum reacționează în cadrul adunărilor generale? Există o opoziție nu prietenos, din partea... o mare opoziție din partea dumnealor. Vorbesc la modul general. Sunt asociații de proprietari, exemple, care proprietarii înțeleg necesitatea colectării acestor fonduri. Ca să încheiem un pic cu fondul de derulment, fondul de derulment, am spus, se aduce la cunoștința proprietarilor, redimensionarea lui se aprobă de către adunarea generală cu motivații clare. Da? De regulă, eu susțin în adunările generale actualizarea fondului de rulment, așa cum am spus, la nivelul unei luni cu cotele cele mai mari, indexat cu un procent, să spunem, 5, 7, 8, 10%, funcție de majorările anunțate de furnizorii de utilități și îl individualizez pentru fiecare apartament în parte. De ce? Pentru că așa consider că este normal ca sunt apartamente cu 3 camere unde locuiesc 6 persoane, sunt apartamente cu 3 camere unde locuiește o singură persoană. Da? Diferențe există. Diferențe există pe consum de contoare individuale, diferențe există pe consumuri pe număr de persoane și atunci trebuie să existe această diferență și la colectarea și stabilirea cotei pentru fonduri de rulment. Nu mai mergem pe ideea la care fiecare toată lumea la fel. Toată lumea la da? fel. Pentru că eu, dacă sunt o singură persoană în 3 camere, n-am cum să plătesc 400 de lei, pentru că eu am cote de 200 de lei. Și atunci cel care sunt 6 persoane în 3 camere are o cotă de 600 de lei și n-are cum să plătească 400, adică n-ar fi corect să plătească 400 de lei. Undeva să există o compensație. Dar tot dumnealor hotărăsc. Important este ca acest fond să se strângă și să se strângă corect. Pentru fondul de reparații, legea 230 prevede obligativitatea ca în cadrul adunărilor generale să se stabilească un fond de reparații anual necesar reparării, întreținerii, consolidării, reabilitării proprietății comune. Este trist faptul că în adunările generale sunt persoane care nu vor să înțeleagă pe motiv că nu știu unde se duc acești bani. Orice proprietar poate solicita administratorului în situația în care, stimați proprietari, veți avea un administrator care vă oferă transparență și comunicare. Da, fondul de reparații nu se restituie proprietarilor. Și atunci proprietarul poate să ceară explicații vis-a-vis de colectarea acestui fond, sumele colectate și pe ce s-au cheltuit. Dar acest fond de reparații nu poate fi folosit decât pentru îmbunătățirea confortului locatarilor. Exact. Acum am o întrebare. Sigur se gândesc telespectatorii noștri la cele două variante. Din punct de vedere al administratorului, vă întreb, cum ar fi mai bine ca acest fond de reparație să fie colectat în fiecare lună la o sumă suportabilă sau în momentul în care are loc spargerea unei țevi, atunci să fie recuperată toată în lista de întreținere și din punctul meu de vedere efortul ar fi mult mai mic. Este foarte important ca proprietarii să înțeleagă că trebuie să respecte legea și că acest fond de reparații este bine. Să înțeleg că din punctul dumneavoastră de vedere ar trebui lunar să se strângă o sumă suportabilă din punct de vedere financiar de către majoritatea proprietarilor, care să se constituie în acest fond de reparații, chiar dacă nu avem nevoie de el. Sunt asociații de proprietari care au colectat pe acest fond de reparații 10.000 de lei. Tot atât de adevărat este că dacă intri într-o scară de bloc din provincie sau dacă intri chiar în scări de bloc, multe scări de bloc din București, unde există tot felul de fonduri speciale și fond de reparații la nivelul asociației de proprietari care ar avea această destinație, din motive neștiute, nu am găsit încă o motivație logică a colectării acestor fonduri și nu-i cheltuim. Trăim în mizerie ca să avem bani, dar nu cheltuim banii ăștia.
Eu nu militez pentru a cheltui, eu militez pentru un confort civilizat, pentru o stare de igienă corespunzătoare. Nu am spus niciodată să se fie placați pereții cu nu știu ce materiale scumpe. Nu am spus o vopsea lavabilă, dar să fie curat. Să nu mai fie scris pe pereți, să nu mai fie loviți pereții, balustrada să fie curată, eu știu, starea de liftul, ascensorul, da, să fie într-o stare de funcționare corespunzătoare, să-ți fie drag când ajungi acasă. Păi cred că în adunarea generală apar cele două opinii. Cei care doresc ca părțile comune să arate satisfăcător și persoanele care probabil au venituri modeste sau reduse, marea majoritate a celor... Pentru aceste persoane cu venituri modeste trebuie luată această hotărâre ca fondul de reparații să fie dimensionat la o valoare mică și strâns lunar. Cum îi determinăm să treacă peste această reticență a dumnealor privind contribuția la fondurile asociației Depinde de proprietari? Foarte mult. Sau sporirea confortului. Am văzut și din discuțiile purtate cu dumneavoastră, dar am văzut și eu, mi-ați arătat și din discuțiile purtate cu dumneavoastră, există această opinie a debranșării tuturor caloriferelor de pe părțile comune ca să facem economie. E fals. Vom discuta și despre acest aspect. Mă întrebați cum putem să-i determinăm pe acești proprietari reticenți să ia o hotărâre în folosul dumnealor. Foarte, foarte mult contează modul în care li se prezintă proprietarilor necesitatea colectării acestui fond. Destinația acestui fond este foarte importantă. Să le poți propune proprietarilor o lucrare care va fi făcută în viitor. Că se numește o terasă, că se numește o reabilitare a subsolului, că se numește o zugrăveală, că se numește o ușă de termopan sau mai știu eu ce alte lucrări pe care dumnealor proprietarii le consideră necesare. Nu știu cum reacționați dumneavoastră în cadrul unei adunări generale, dar eu aș fi foarte neputincios în fața unui proprietar care mi-ar spune nu dorim să contribuim la fondul de reparații, nu dorim să-l constituim, nu dorim să dăm niciun ban, vedem noi dacă în anul acesta pușcă vreo țeavă sau crapă terasa. Sunt de acord cu dumneavoastră, sunt foarte mulți proprietari care susțin acest punct de vedere, numai că avem o mare problemă. Problema se numește dacă se întâmplă ceea ce ați spus mai devreme. Și dacă se întâmplă ceea ce ați spus mai devreme și nu avem constituit acest fond de reparații, un prestator, oricum l-am alege noi. Da? Nu o să alegem unul care să solicite banii pe loc. O să alegem unul care o să spună, domne, îmi plătește în 3 rate. Dar acele 3 rate și valoarea acelei facturi vor fi suportate de proprietari în cele 3 luni. Dacă se întâmplă iarnă. Atunci când avem cheltuielile mai mari datorită încălzirii. Cum pot suporta acești proprietari aceste cote? E ca și un făcut. Iarna apar marile probleme pe partea de și alimentare nu sau este distribuție. bine ca membrii Comitetului Executiv să militeze și să susțină în adunările generale faptul că este necesar și legea îi ajută în sensul bun de a hotărî și de a solicita proprietarilor această aprobare privind constituirea unui fond de reparații? Merg un pic mai departe și spun, cred că sunt privilegiați cei din asociațiile de proprietari unde se colectează și fonduri speciale și aici aș vrea să prezentăm telespectatorilor și beneficiul de pe urma unor posibile panouri publicitare, antene de transmisie date sau telefonie mobilă, existența unor societăți care desfășoară activități în cadrul imobilelor. Toate acestea ar trebui să contribuie la bunăstarea asociației de proprietari. Ce se întâmplă cu aceste sume de bani colectate? Colectarea se face, înțeleg, tot de către administrator. Da, colectarea sună. De regulă, societățile, companiile care solicită asociațiilor de proprietari acordul privind montarea anumitor antene, spații publicitare sau eu știu ce alt tip de spații, da, spații de depozitare, prin contract se stabilește valoarea chiriei. Această chirie se virează în contul asociației. Deci aceste asociații
la modul general, 99% dintre ele trebuie, ca să poată face acest contract, să aibă un cont deschis la bancă. Deci, stimați proprietari, aveți posibilitatea să verificați extrasul de bancă cu banii care, mulți proprietari spun, dom'le, nu știm ce bani se primesc de la. Ba da, dacă doriți, vă puteți interesa, vă puteți cere președintelui Comitetului Executiv, administratorului, o copie a extrasului, ca să puteți vedea ce bani a plătit respectiva companie pentru asociația dumneavoastră. Cred că există și în practica dumneavoastră suficiente exemple ca să le dăm telespectatorilor de astfel de posibilități ca asociația de proprietari să beneficieze de pe urma desfășurării unor astfel de contracte, derulării unor astfel de contracte. Înțeles. Există o reticență totuși. Aici este vorba de înțelegere. O asociație de proprietari poate beneficia de anumite fonduri în condițiile semnării unui contract. Ce înseamnă un contract? Un contract înseamnă că asociația de proprietari este de acord ca compania X să monteze o antenă de internet pe bloc. Compania Y dorește să monteze o antenă, da? De GSM, să spun. O altă companie dorește să monteze un banner, da? O reclamă, pe fațada blocului. Dacă este pe partea comună, n-ar fi o problemă. Dacă este pe fațadă, depinde de voința proprietarilor care sunt direct afectați. E adevărat, au niște beneficii. Pentru că se semnează contracte individuale cu fiecare proprietar care, să spun așa, este afectat direct de afișarea unui banner publicitar. Asociația câștigă o sumă mai mică, proprietarii câștigă o sumă mai mare, individual. Dar, vedeți dumneavoastră, aici este vorba de o antenă GSM care se vehiculează nu mai avem tot felul foarte mult timp și rugămintea mea ar fi să explicăm telespectatorilor ce pot să ceară dumnealor Comitetului Executiv sau ce ar putea propune în cadrul adunării generale a se realiza din aceste fonduri speciale atrase. Dacă ne referim strict la articolul 24, aliniatul 6 din lege, veniturile obținute de asociația de proprietari din activități economice sau alte activități desfășurate se constituie ca fond special și se vor utiliza în exclusivitate pentru îmbunătățirea confortului și eficienței condominiului, pentru întreținerea și repararea proprietății comune, potrivit articolului 45 aliniatul 3 din legea 230. Da? În aceste venituri se cuprind și cele obținute din închirierea unor spații aflate în proprietatea comună indiviză. Da? Deci să înțeleagă telespectatorii noștri foarte clar faptul că aceste fonduri speciale nu pot fi folosite în plata facturilor de utilități. Aceste venituri nu se plătesc proprietarilor, nu pot fi folosite la constituirea sau completarea fondului de rulment și nu pot fi folosite la plata facturilor emise de furnizorii de servicii publice de utilități. Deci, eu am citat din lege, este foarte clar stipulat aici că aceste fonduri au o destinație precisă, aceea de a îmbunătăți confortul proprietarilor. Și aici avem chirii din spații pe boxe, chirii din spații de depozitare, chirii, așa cum am spus, din bannere, chirii de la antene montate pe bloc, panouri publicitare montate pe bloc. Deci există o paletă foarte variată. Important este că fondul special se completează și cu fondurile atrase din penalizările aplicate proprietarilor. Aș vrea ca pentru penalitățile aplicate să avem o altă emisiune. Pentru astăzi ne oprim aici. Vă mulțumim!